Aterizări nereușite cu accidente aviatice, bine, astea sunt cazuri mai puțin fericite și foarte, foarte rare în aviație. Este cel mai în siguranță mijloc de transport. Luxandra este chiar acum la o școală de aviație unde ne putem învinge și frica de avion, cred că se cheamă aviofobie, dacă nu mă înșel. Putem să și învățăm, tinerii piloți pot exersa pe un simulator, iar cei care au frică de zbor, eu o singură dată am pățit și am zis că mor de la un zbor încoace de Paște, putem să ne învingem frica asta mergând acolo. Bună, Luxandra, unde ești și ce putem face acolo? Bună, Florin! Bine ai venit la bordul unui avion Boeing 737. Mă bucur că ai amintit de frica de zbor, pentru că, da, foarte mulți dintre oamenii care aleg să meargă cu avionul sau sunt nevoiți să o facă, au frică de zbor, iar cei mai mulți dintre ei sunt bărbați. Tu ai spus că nu ai frică de zbor, dar aș vrea să vorbesc cu un comandant de zbor despre aviofobie, căci așa se numește, așa cum ai spus și tu. Bună ziua! Spuneți-ne exact cum se manifestă această frică de zbor. Frica de zbor, din păcate, se manifestă diferit de la pacient la pacient. Noi încercăm în măsura în care putem să ajutăm. Acum nici un medicament nu este garantat că funcționează la toți pacienții. Eu le recomand să își ia 2 ședințe pentru a simula un zbor gate to gate, de la îmbarcare până la debarcarea pasagerilor, în care practic li se explică tot ce face un pilot, cum își pregătește cursa și îi se explică absolut toate zgomotele pe care el le aude în timpul unui zbor și pe el îl înfricoșează. De altfel, li se dau detalii prin câte stagii de pregătire trece un pilot, prin cât de reglementat este domeniul. Are posibilitatea să realizeze cum se ține controlul aeronavei, pentru că mulți își închipuie că aici e o agitație continuă și lumea, eu știu, lucrează asudând. Ei se relaxează când văd cât de ușor este să pilotezi un avion care merge pe pilotul automat. Tu, de fapt, trebuie decât să monitorizezi că el face ceea ce trebuie. Tu, practic, gestionezi un computer și, de altfel, îi ajută și să vadă și să aibă ei control asupra aeronavei. Noi ne aflăm la bordul unui avion comercial cu care cei mai mulți dintre noi am avut șansa să zburăm, nu-i așa? Cu siguranță, tipul de aeronavă Boeing 737 New Generation sau Classic este folosit de aproximativ 80% din piața locală. Avem peste 60 avem în jur de 50 de aeronave care operează în România acest model de aeronavă. Mai avem și Airbus 320, care este operat de un operator aerian plus de compania națională, dar majoritar este Boeing 737. Acest simulator nu îi ajută doar pe cei cu frică de zbor, ci și pe cei care își doresc să ajungă piloți. Cu siguranță, în primul rând noi l-am adus fiind o academie pentru a îmbunătăți calitatea trainingului la noi la academie, atât pentru însoțitori de bord cât și pentru piloți, dar îl folosim și ca îndrumare profesională pentru tinerii care doresc să îmbrățișeze o carieră și organizăm și workshop-uri în care li se dau toate detaliile, atât pentru cei care și-ar dori să îmbrățișeze meseria de însoțitor de bord, cât și pentru cei care își doresc să devină piloți. Avem alături de noi astăzi și un pilot deja în câmpul muncii. Cam câte antrenamente ai făcut pe acest tip de simulator sau într-un simulator? Odată la 6 luni avem un simulator obligatoriu, deci practic pot să vă spun că de 2 ori pe an ne antrenăm în simulator. Ai avut parte de situații critice atunci când te-ai aflat la bordul aeronavei? Din fericire nu, totul a decurs normal până acum. Cât de grea e meseria asta? Pe lângă frumusețea ei, bănuiesc că există și dificultăți. Sincer, este o meserie extrem de frumoasă, pe care dacă o faci din pasiune, nu mai contează atât de mult efectele mai adverse, dar este o meserie grea dacă îți dorești foarte mult o viață de familie sau dacă contează foarte mult pentru tine să stai acasă. Câte ore pe zi îți petreci într-o cabină asemănătoare?
Depinde de cât de lungi sunt zborurile, dar cel mai lung zbor pe care l-am avut, să zicem că a durat 5 ore, dus-întors, aproximativ 12, ar fi maximul de ore pe care îl petrec în avion. Pe lângă meseria de pilot, într-un avion avem parte și de echipajul de zbor. Alături de noi este Mihaela. Mihaela, spune-ne exact ce ar trebui să facă o stewardeză la bordul unui avion. În primul rând, noi suntem la bordul avionului pentru siguranța și securitatea pasagerilor. Nici de cum nu ne aflăm acolo să le servim ceaiul și cafeaua. Avem grijă ca atunci când intervin situații anormale sau de urgență, pasagerii să fie aduși la sol în siguranță și evacuați din aeronavă în cele mai bune condiții. Vă confruntați des cu oameni cu frică de zbor? Îi puteți ajuta pe moment în timp ce se află în aeronavă? Da, bineînțeles că ne confruntăm. Ai dreptate că majoritatea bărbaților sunt cei care își manifestă această teamă. Am văzut bărbați care călătoresc cu iconițele și cruciulițele la ei și se închină și le sărută pe tot parcursul zborului. Bineînțeles că îi încurajăm să facă tot ce le este lor bine, astfel încât să nu se transforme într-o panică toată starea lor și să fim nevoiți să aterizăm pe cel mai apropiat aeroport. Cât de importantă este pregătirea unui cabin crew, unui membru al echipajului pentru un zbor plăcut? Noi punem bazele la academia noastră tocmai prin formarea inițială a însoțitorilor de bord și sunt învățați absolut din momentul în care se prezintă la aeroport pentru efectuarea cursei și până când coboară din avion. Ei află la cursurile noastre absolut toate procedurile normale, anormale și de urgență care le sunt de ajutor să le facă pasagerilor un zbor cât mai plăcut. În stânga ta vedem și un aspirant la postul de steward. Spune-mi, te rog, de ce ți-ai ales meseria asta? Cred că oarecum mi-am dorit întotdeauna, însă de data asta am zis că trebuie să iau măsuri în ceea ce privește meseria de stewardesă. Îmi place foarte mult faptul că nu trebuie să lucrez cu aceiași oameni în fiecare zi. Lucrând cu aceiași oameni în fiecare zi poate deveni dificil la un moment dat și întotdeauna am spus ce se întâmplă în avion rămâne în avion. În momentul în care ai coborât, l-ai lăsat acolo și ai mers acasă. Ești dispusă să renunți la familie, să te muți într-o altă țară dacă e nevoie? Desigur. Consider că este o oportunitate și trebuie să ținem cont de ea. A trebuit să schimbi ceva pentru a deveni stewardesă? Știu că există anumite reguli destul de stricte. Da, sunt foarte multe reguli stricte în aviație. În primul rând, punctualitatea. Nu obișnuiam să fiu o persoană punctuală înainte și acum a trebuit să lucrez la asta. De asemenea, trebuie să-ți păstrezi calmul, trebuie să lucrezi cu mult tact și să ai o personalitate plăcută. Îți mulțumim pentru detalii. Există așadar soluții pentru teama de zbor. Dacă aveți probleme cu acest lucru, puteți veni aici la singurul simulator de zbor privat din România, deschis și publicului. Iar dacă vă doriți o carieră în aviație, există posibilități de finanțare și de execuția unei școli de pilotaj sau de cabin crew. Florin, Diana? Mulțumim, Luxandra! Mulțumim, Luxandra! Foarte mișto, mă pasionează subiectul și chiar o să merg acolo, pentru că citeam pe net că nu de mult s-a înființat chestia asta și primul simulator de la noi din țară. Până acum piloții se duceau ori în Austria, ori în Statele Unite să facă cursurile de pilotaj și avem piloți foarte buni. Foarte buni un documentar despre